Ion Paladi e hotărât să-și testeze noua identitate în fața unui om care îl cunoaște foarte bine. Pe maestru Nicolae Bodros l-am cunoscut prin feciorul său, Corneliu Bodros, care este și nașul nostru de cununie. Pentru mine, maestru Nicolae Bodros este o legendă vie a muzicii populare românești și a fost un vis de-al meu de mic copil, așa, să-l cunosc pe maestru, să cânt cu maestru Nicolae Bodros. Sincer să fiu, nu m-am gândit niciodată că o să ajung să cânt alături de maestru Nicolae Bodros pe o scenă, cum este Palatul Național sau Sala Palatului din București. Dirijorul Nicolae Bodros a fost rugat să audieze un posibil concurent pentru emisiunea Românii au talent. Și nu are nici cea mai mică bănuială cu cine se va întâlni. Bună seara, maestru. Bună, să fii sănătos. Cum te numești? Dima. Dima, de unde ești? Fălești. Și ce vrei să cânti? Gabi Roncă. Interesant de Gabi Roncă. Ia să vedem. Am emoții. Anii mei de tinerețe, nu știu, Doamne, cum s-au dus. N-am știut ce înseamnă viață, nimeni, Doamne, nu mi-a spus mai. Opa dirida, opa dirida, opa diridiri dirida, opa dirida, opa dirida, opa diridiri diridiri dirida. Așa. Păi, dar să am neprietare cu Ion Paladi. Eu mai spus cineva, dar... Băi, băiete, băi, ce-ai vrut să faci farsă? Mi-ai venit să faci sacou. La două mai ții, zile astea. Am venit să văd dacă mă cunoașteți. Până la cântare mai avem dubii, mă gândeam că poate să seamene, nu știu ce, dar dacă nu deschizi gura să cânte, nu era posibil, dar iubitorii de muzică, pe care dar sunt sigur că el are mulți fani, mulți fanii lui o să-l recunoască din prima. Maestru, mulțumesc pentru tot, nu doar pentru ziua de azi, dar pentru tot ce ați făcut în cariera mea și ce faceți. Și cum am spus și o să spun în toată viața, o să vă mulțumesc că toți trăiesc pentru tot ce ați făcut și faceți pentru mine. Să ai succes și drum bun. Mulțumesc mult, sănătate multă, vă pup.